Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Tocmai ce am filmat un videoclip despre un fungicid bio, despre un fungicid natural pe care eu îl folosesc întotdeauna împotriva manei. Nu știu dacă la momentul în care vedeți acest videoclip ați văzut videoclipul sau nu l-ați văzut. Asta nu știu încă, dar mi-am adus aminte că foarte mulți dintre voi m-ați întrebat despre un dăunător, cum anume îl combate. Ei bine, haideți să facem un videoclip foarte scurt despre acest lucru, să nu îl lăim foarte mult, pentru că nu pot decât să vă explic. Nu am cartofi în grădină, pentru că despre gândacul de Colorado este vorba despre un insecticid care poate combate gândacul de Colorado sau un repelent, și eu, neavând aceste plante, nu am ce să vă arăt, dar vă explic despre ce este vorba. În combaterea gândacului de Colorado trebuie să făcute mai multe acțiuni. Nu mai are rost să vorbim de arătura adâncă din toamnă, nu mai are rost să vorbim despre curățarea mecanică, adică pur și simplu cu mâna, a acestor gândaci, ci vom vorbi despre o soluție care, împreună cu acestea mai devreme menționate, ar da niște roade foarte bune. Am prieteni care au testat aceste soluții și eu le-am testat la rândul meu când aveam o cultură. Acum terenul este foarte mic, nu mai am atâta teren pe cât aveam odată și nu mai pot întreține niște culturi foarte mari. Și dacă aș cultiva cartofi, haideți să vă spun cum anume l-aș combate. Iar acum, dragii mei, haideți să vă spun despre ce este vorba. Este o metodă mai puțin ortodoxă, dar dă randament. La mine a dat, la prietenii mei a dat și la dumneavoastră va da randament. Este mai mult un repelent. Încercați-o, că nu aveți nimic de pierdut, dar eu sunt sigur că va funcționa. Mergeți în cultura de cartofi și strângeți o mână sau două mâini de gândaci. Foarte important, gândacii să fie maturi și nu îi omorâți în momentul în care îi adunați. Puneți într-o găleată și cu un lemn, dar ușor, nu ușor, faceți-le felul gândacilor. Peste acestea adăugați 2 litri de apă la 2 mâini, o mână de gândaci, 1 litru de apă. După aceea aveți nevoie de o plantă numită tutun. O găsiți în țigări. Luați 3, puteți lua și 4 țigări, puneți-le într-un ibric cu 1 litru de apă și fierbeți-le pentru 5 minute. După aceea lăsați apa să răcească și puneți-o peste apa în care le-ați făcut felul gândacilor. După aceea, cu o mătură sau cu ceva, luați și stropiți cultura în diferite părți. Cum funcționează? În primul rând, gândacii, cei mai importanți. În momentul în care ei simt pericol, ei sunt o specie, ca toate speciile de fapt și de drept, emană niște feromoni. Niște feromoni de panică, niște feromoni de periculozitate, nu știu, prin care ei se anunță unii pe alții că este ceva periculos în zona respectivă. Iar acest lucru, ajungând în anumite zone din cultura de cartofi, cei care vor veni, indivizii tineri care vor veni pur și simplu în această zonă, vor simți acești feromoni și nu se vor apropia, pentru că vor ști că este un pericol. În plus, tutunul nu degeaba scrie că 80-90 de substanțe nocive pe pachetul acela de țigări, este foarte puternic în a respinge pur și simplu aceste insecte, pentru că iarăși vin și vă menționez faptul că sunt niște specii și speciile vor să supraviețuiască. Iar în momentul în care simt ceva toxic, ceva care nu este în regulă pentru ei, nu se vor apropia. În combinație cu feromonii și cu acest repelent pe bază de tutun, pentru că tutunul este un insecticid natural, se știe din moș strămoși acest lucru, va da randament. Așa cum v-am spus, nu am cultura în grădină, nu pot să vă arăt, v-am spus cum să o aplicați, încercați, pe asta se bazează grădinăritul bio și observați rezultatele. Chiar aștept în comentarii să vedem dacă a fost bine sau nu. Sper să vă fie de folos acest material, puneți-l în practică și să ne revedem cu bine la următorul videoclip.